Băi, prietene, zi tu cum faci, mă. Trebuie să bem într-o seară. Băi, mă duc să beau. Da, de unde bem? Intrăm să ne... Să ne răzlăghim, măi, Mă duc să mă răzlăghesc. Unde ne răzlăghim, măi, ia să? Mergem la supermarket. La supermarket. Uite, știi că gândești ghini, chiar dacă ești. Dar n-am bani. Da, și oi, sticla rezervată pe raște. Da, băi, omule. E treabă bună. Băi, și 700 de mii sticla, băi. Ce, băi, luăm de 1,5 milion, omule. Dar asta e că rezervat, băi, nu dă niciun bani, băi. Dar și dușcă, și, ia zi. E Vișnal, ce, de Maramureș. Maramureș, băi. Da. Maramureș, băi, eu, dar și ghem. Ne răslăghim acolo. Dacă vine paznicul, începem să strigăm. Security! Luați-l, security! Nu se poate, frate, dar mă deranjează. Miliția. Dar ne deranjează, Chemă nu? miliția, băi, omule. Liniștea, deranjarea liniștii ordine publice. Băi, tu știi că asta nu e terminat. Am eu un vecin în bloc la security. Security? Bate nevasta toată ziua, o antrenează. Dar Face judo. am înțeles că nevasta e meserie, bă, și Nu, meseriaș. Mi-ar da oamenii. Dar mi-a zis și mie tata, bă. Meserie pe brățar. țar de aur. M-am uitat mâinile, era plin de brățăre. Sunt mort, bă. Băi, mă, îți dai Bă, seama. știi ce am văzut eu? Am văzut tot pe YouTube-ul acela, bă. Doi fraiere care întreabă substantivul plural substantivului telecomand. Telecomienze. Telecomienz, da, bă, dar ai văzut cum spunea acela? Ai văzut? Nu știu. Ăla că-ți dau o pervers ca pe Târgovna. Stai, bă, deja trecem de la Ciprian la Sorin Țigană. Nu, bă, nu. Stai. Dar nu-i treabă bună. Nu-i treabă bună, bă. Noi trebuie să mergem în supermarket, să ne limpezi molea gândurile. Uite, vai, vine prietenul nostru de la security. Știți în conduri? Security. Security. Băi, vezi că noi venim la tine la supermarket, trebuie să bem în pula mea. Dar ne lași pe noi să ne răsădim moleacă, da? Acum Vezi, 3000 de ani nu erau femei în pula mea. O venit o navă extraterestră Da, în băi, pula că mea. pula ta nu era. A venit o navă extraterestră, oameni buni, și-a adus Femeile în pula mea. Băi, ești praf ca o carte covrică, nu mai sunt că e. Eu? Dar ce părere ai despre Mă duc și eu la baie scot ceva. Veanu și Monica? Aia s-o sunat cu taxul, hai, ești E prost. mai mare ca taxa ceala, băi, omule, băi. Băi, n-ai văzut că-i cu tău ca... Băi, când se pupă aceea, ăla cred că-i pupă direct pe ăsta. Ai, e frumos, Cine își face lava, n-are cu ce să facă lava, băi. Ești papuș șmecher, ai cu ai. Necher, man. Uite, ai meți șmecher. Băi, nu te emoționa cu lumina, băi, Băi, ăștia zi film, băi, vezi că strălucesc după tipul. Nu mai strălucesc. Așa, băi, filmează-ți tu pulul, băi, pe aici, băi, peisaj. Lol, uite la filmează autocarul Băi, ăsta. dar ce bani, băi, să-mi fac ce-am vorbesc, că e la soare. Da, să vedem cât. Gata, prietenii, atâta pe zoare. Tăiat. Și vrei, băi, Tărani.